Hei, eu sunt Stefania Strate, bine ați revenit pe canalul meu! Pentru clipul de astăzi, dragilor, am pregătit un tag de toamnă, pentru că tot discutam la clipul trecut despre cărți tomnatice, despre coperte tomnatice și tot așa. Fiind la jumătatea toamnei, m-am gândit că ar fi totuși cazul să fac un astfel de tag, pentru că am niște întrebări foarte, foarte interesante la care mi-aș dori să răspund. Bineînțeles că întrebările o să fie în descriere și în felul acesta, dacă veți avea timp și chef, poate răspunde și voi la ele, pentru că sunt foarte, foarte curioasă care vor fi răspunsurile voastre. Am încercat să caut un tag care să nu fie foarte legat de Halloween, pentru că noi nu avem neapărat această cultură a Halloween-ului. Și deși este o sărbătoare destul de interesantă, mă rog, oarecum furată, bineînțeles, au avut grijă americanii să fure și chestia asta și adaptată și transformată într-o industrie foarte, foarte mare, se pare că încă la noi nu a prins foarte tare. Și majoritatea întrebărilor pe care le-am găsit sunt cumva legate de treaba asta, mai ales că în luna octombrie se pare că nu avem voie să nu citim cărți horror, să nu vedem filme înfricoșătoare și așa mai departe. Știți foarte bine că nu este neapărat genul meu preferat, că am citit destul de puține cărți horror și probabil că așa vor rămâne lucrurile și pe viitor, dar cred că putem să ne bucurăm și noi de toamnă, pentru că este un anotimp absolut minunat, o perioadă în care putem să citim mult, pentru că a venit, iată, frigul, nu mai este nebunia aia din vară în care eram tot timpul plecați și așa mai departe. Apropo de chestia asta, o să încerc să încep live-urile cât de curând. Problema mea este că eu sunt o băbuță, mie îmi place să mă culc foarte devreme și știu că mulți dintre voi puteți intra în live destul de târziu. Și trebuie să încerc să fac chestia asta, să rămân trează și să apucăm să citim măcar 2 ore. Ca să înțelegeți cât de băbuță sunt, acum este ceasul 7:15. M-am trezit la 4:30 astăzi pentru că m-am odihnit. Și eu la 7:15 dimineața, iată, sunt aranjată și filmez. Dar voi încerca din răsputeri, pentru că mulți mi-au scris și îmi pare rău că durează atât de mult, trebuie doar să mă mobilizez și să începem să citim, pentru că să știți că ședințele alea erau foarte productive chiar și pentru mine și sunt convinsă că putem să ne mobilizăm altfel atunci când suntem împreună. Așadar, haideți să începem tag-ul. Vom începe cu prima întrebare: cărți care au coperte tomnatice. Eu am ales 3 astfel de cărți, printre preferatele mele. Sunt convinsă că dacă stăteam și căutam mai atent prin bibliotecă, probabil că aș mai fi găsit o grămadă, dar dacă tot am discutat la clipul trecut despre Casa Olandeză, vă spuneam că iată ce copertă tomnatică, ar fi cazul să o integrez la această categorie, pentru că este absolut fenomenală, mi-a plăcut la nebunie coperta de când am văzut-o prima dată. Următoarea carte, deși eu v-am zis de multe ori că sunt dezamăgită de copertă, este Umbra Vântului de Carlos Ruiz Zafón, dar asta țipă toamnă, sincer. Mă refer la imaginea aceasta cu domnul trist care se plimbă în ceață și culorile sunt cumva în partea aceea mai ștearsă a toamnei, nu ceea ce ne dorim noi, noi ne dorim portocaliul, arămiul, galbenul, exact culorile pe care le port eu astăzi. În plus, știți că este una dintre cărțile mele preferate, așa că îmi părea rău să nu o folosesc. Iar o altă carte care atât prin copertă cât și prin titlu transmite toamnă 100%, 50 de cuvinte pentru ploaie de Asha Lemi, o carte pe care am uitat să o prezint la clipul trecut despre relațiile dintre frați. Pentru că așa fac eu, îmi amintesc că am citit anumite cărți care au legătură cu clipul după ce am filmat clipul. Dar uitați cât de frumoasă este! Este superbă, superbă, superbă! Să trecem la următoarea întrebare. Cu ce grup fictiv de prieteni ai avea încredere să încerci Ouija board? Să fiu sinceră, cu niciun grup de prieteni fictiv din cărți nu vreau să fac chestia asta. Îmi este teamă de orice înseamnă spirite, fantome, paranormal, supranatural. Nu aș încerca nici măcar în glumă să fac așa ceva. Nu știu dacă neapărat cred că s-ar putea întâmpla ceva ciudat, dar cred că ne-am putea induce la un moment dat că s-ar putea întâmpla ceva
Și chiar nu aș vrea să trăiesc cu astfel de experiență, pentru că, așa cum v-am spus, nu sunt cea mai mare fană a acestor situații. Nici nu-mi doresc să-mi creez probleme cu somnul sau să visez urât sau ceva de genul acesta, motiv pentru care nu aș simți nevoia, așa cum am spus, să încerc. Știu că sunt foarte mulți oameni pasionați de așa ceva, sunt convinsă că sunt oameni care au astfel de chemări, mă rog, problema lor, dar eu nu vreau să încerc, nu vreau să îmi creez singură imagine plăcute, coșmaruri și așa mai departe. Dar dacă ar fi să aleg, probabil că m-aș duce către cineva care să fie foarte, foarte amuzant și care ar putea să destindă atmosfera în cazul în care m-aș simți un pic cam înfricoșată. Eu aș mai alege pe cineva foarte cinic. Așadar, pe partea amuzantă, întotdeauna o să-l aleg pe Fermin Romero de Torres din seria Cimitirul Cărților Uitate de Carlos Ruiz Zafón, și pe cineva cinic l-aș alege pe Ove din Un bărbat pe nume Ove, pentru că sigur ar spune el ceva care să mă aducă înapoi la realitate foarte, foarte rapid. Întrebarea cu numărul 3. În ce setare regăsită într-o carte ți-ar plăcea să petreci Halloween-ul? Iată, trebuia să intervină un pic Halloween-ul în teagul nostru. Cu siguranță în Harry Potter. În Harry Potter, pentru că ei aveau deja fantome în castel cu care se obișnuiseră. Nu era ceva nou. Tot decorul și, mă rog, castelul acela minunat, cu siguranță că ar reprezenta cel mai tare Halloween din lume și probabil că orice vârstă voi avea, nu o să fie un moment în care să nu-mi doresc să fiu și eu la Hogwarts vreodată. Întrebarea cu numărul 4. Preparate culinare tomnatice descrise într-o carte pe care ți-ar plăcea să le încerci. La fel, tot Harry Potter. Știu că este foarte plictisitor, dar haide să fim serioși. Sunt destul de puține cărți, cel puțin din ce am citit eu până acum, care să descrie mâncare și, mă rog, să aibă partea asta culinară atât de bine dezvoltată. Dacă ne gândim și la ce am citit, dacă ne gândim și la ce am văzut în filme, cu siguranță că ne-am dorit cu toții să încercăm să mâncăm toate preparatele acelea minunate de pe mesele de la Hogwarts. Întrebarea cu numărul 5. În ce personaj fictiv ți-ar plăcea să te costumezi? Cred că este o întrebare destul de grea, pentru că, în general, ar trebui să ne regăsim un personaj care să aibă o costumație atât de cunoscută, să știm exact cine este personajul, să-l cunoaștem foarte bine, și nu mi-a venit nicio idee în minte în felul acesta. Nu știu exact ce personaj, din ce am citit eu, mă rog, în afară de Dracula, să spunem, ce personaj ar fi un costum foarte bun. Dar, să fiu sinceră, dacă ar fi să facem o petrecere a cititorilor, probabil că m-aș îmbrăca, aș încerca să o imit pe Lisbeth Salander, deși ea este foarte, foarte slabă și mereu s-a spus chestia asta, dar aș putea să încerc să o adaptez pe Lisbeth Salander. Sau mi-ar plăcea să încerc un costum de epocă. Nu știu exact care ar putea să fie personajul pe care să-l recunoască lumea ușor, dar aș încerca să fiu Jane Eyre sau poate chiar Mina din Dracula. La fel, nu sunt reprezentative toate personajele pe care le-am zis eu neapărat pentru un costum de Halloween. Întrebarea cu numărul 6. Cărui anti-erou îi tai alătura? Eu de obicei sunt foarte plictisitoare și țin cu personajele pozitive de cele mai multe ori, dar există doi anti-eroi pe care i-am plăcut foarte mult. Unul dintre ei este Luke din Viața invizibilă a lui Adil Rue de V. Schwab. Întotdeauna mi-a plăcut de Luke. Eu sunt în echipa Luke, țin cu el, mi-ar plăcea să existe o continuare a cărții, să vedem ce se întâmplă cu ei doi. Din punctul meu de vedere, Luke s-a potrivit mai bine decât Harry lui Addie, așa că o să zic că Luke, pentru că el mi se pare genul de personaj negativ care are atât de mult potențial și, pe lângă faptul că este prezentat ca un bărbat așa super sexy, super misterios,
Mi se pare că e și foarte interesant. Are un stil cu totul și cu totul aparte și nu știu neapărat dacă poate fi considerat un anti-erou la stilul acela clasic, dar Joe din You, de Carol Nye Kepnes, pentru că m-a atras foarte tare personajul, deși știm cu toții că este psihopat, dar a fost făcut așa romantizat într-un fel în care ne-a atras atenția foarte tare, mai cu seamă în serial, pentru că actorul Penn Badgley a creat un Joe foarte, foarte mișto. Întrebarea cu numărul 7. Care este cea mai înfricoșătoare carte pe care ai citit-o? Așa cum spuneam mai devreme, nu este neapărat stilul meu, dar pentru că am citit-o și pentru că mi-a plăcut, am să răspund Cimitirul Animalelor de Stephen King. A fost una dintre cărțile care trebuie să recunoaștem că ne-a dus așa prin zone supranaturale. Și deși am încercat din răsputeri să nu-mi imaginez ce citesc, ca să nu mă mai gândesc la asta altădată, trebuie să recunosc că a fost destul de înfricoșătoare. În plus, este una dintre puținele cărți horror pe care le-am citit, așa că ar fi cumva foarte la îndemână să dau acest răspuns. În plus, haideți să ne uităm la copertă. Următoarea întrebare, cu numărul 8, o carte pe care încă n-ai citit-o, dar vrei să o citești în octombrie. Este o întrebare absolut minunată. Am făcut un TBR de toamnă și sunt foarte, foarte curioasă să văd dacă, la finalul toamnei, dacă m-am ținut de el și dacă am respectat titlurile pe care le-am prezentat acolo. Cu siguranță, următoarea carte pe care îmi doresc foarte mult să o citesc, dar trebuie să-mi găsesc momentul potrivit, să-mi acord timp și să am clipurile asigurate în așa fel încât să, repet, să am timp să o citesc. Este vorba despre Vile de Charles Bronte, pentru că... Dar îmi doresc atât de mult să o citesc, de-abia aștept să ajung la ea, să fiu sinceră, de-abia aștept să ajung la toate cărțile pe care le mai am de la surorile Bronte și Jane Austen. Așa că... Da, are 700 de pagini. Nu cred că se va citi foarte greu. Sunt foarte nerăbdătoare să văd despre ce este vorba. Mai am și profesorul de la Charlotte Bronte. Am auzit că e o carte foarte, foarte mișto. Nu știu dacă o să poată să concureze cu Jane Eyre, dar tocmai de-aia vreau să descoper povestea și îmi doresc mult de tot să o citesc cât mai curând. De-aia am și ales-o pentru această întrebare. Poate că dacă tot am menționat-o, o să o citesc după ce termin cartea pe care o citesc acum. Ajungem și la întrebarea cu numărul 9. Ce personaj ai pune să organizeze o petrecere de Halloween? Așa cum spuneam, n-am scăpat totuși de acest Halloween, dar dacă aș avea această putere, aș pune-o să organizeze o petrecere de Halloween pe Brit Marie. Cât de interesant și cât de amuzant ar fi să o vedem pe Brit Maria noastră organizând o petrecere pentru o sărbătoare americană, deși știu că Halloween-ul vine din Irlanda, dar americanii au fost cei care au dus sărbătoarea la extrem și, repet, au făcut o industrie întreagă din asta. Mi s-ar părea foarte amuzant și aș fi foarte curioasă să aflu în ce s-ar costuma Brit Marie. Sincer, vă puteți imagina? Cred că m-aș crăcăna de râs, sincer. Așa de mult mi-ar plăcea să fie chestia asta reală, dar, mă rog, în mintea mea ar putea să fie. Cazul în care s-ar întâmpla chestia asta, v-aș invita pe toți la petrecere, pentru că, repet, ar fi super, super amuzant. Dragilor, acestea au fost întrebările teagului de astăzi. Din suflet că v-ați simțit bine alături de mine. O să fie întrebările în descriere, repet, în cazul în care vreți să răspundeți și voi. Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut filmulețul și să vă abonați dacă sunteți noi. Vă doresc o zi super, super bună. Ne vedem data viitoare! Pupi pa!